Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face o rețetă de ostropel cu carne de cocoș. Pentru această rețetă ne trebuie 1 kg de carne de pui. Eu am aici 2 pulpe întregi și 2 aripi de cocoș de țară bine spălate și curățate, 500 de grame de roșii pasate, 20 de grame de usturoi tocat în felii, 20 de grame de usturoi zdrobit, 4 linguri cu pastă de tomate, o lingură cu făină, 5 linguri cu ulei, o linguriță cu cimbru uscat, 2 foi de dafin, piper și sare. Am pus o cratiță pe foc în care punem uleiul și așteptăm să se încingă. Apoi punem bucățile de cocoș. Și le rumenim bine pe toate părțile. După ce s-au rumenit, le scoatem într-un castron. Apoi în același ulei adăugăm usturoiul felii. Îl lăsăm cam un minut să se rumenească. Avem grijă să nu-l ardem, pentru că dacă îl ardem va deveni amărui la gust. Acum adăugăm pasta de tomate. Amestecăm bine. O lăsăm cam o jumătate de minut. Apoi punem înapoi bucățile de carne. Adăugăm piper proaspăt măcinat. Și sare. Și acum punem apă. Adăugăm apă cât să acoperim carne. Lăsăm până începe să clopotească, apoi vom acoperi cu un capac și lăsăm să fiarbă carnea complet. Când a început să clopotească, punem foaia de dafin și cimbrul. Amestecăm puțin. Dăm focul mic și acoperim cu capacul.
carnea de cocoș a fiert. La mine a durat cam o oră și jumătate. Peste roșii adăugăm făina și amestecăm. Apoi punem peste sos. Amestecăm. Adăugăm și usturoiul. Amestecăm și mai lăsăm să fiarbă 15-20 de minute. Acum mai adăugăm sare dacă mai trebuie și piper. Eu o să mai iau puțin din grăsime și o arunc, pentru că mi se pare că are prea multă grăsime. Dar dacă vă place mai gras, o puteți lăsa. O lăsăm să fiarbă în continuare așa, fără capac, amestecând din când în când. După 20 de minute, ostropelul este gata. Închidem focul și mai lăsăm 5-10 minute să se răcorească, apoi îl putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!